Te salut cu mare, mare drag. Mă bucur foarte, foarte mult să fim astăzi împreună. Sper din suflet că ne auzim și ne și vedem bine. Am lăsat puțin laptopul mai jos pentru că astăzi o să ne distrăm practic cu niște lucruri. Știu, nu este sper că ne auzim, nu știu de ce la mine se rotește ceva, dar văd niște ochișori, asta este super. Perfect! Spuneam că astăzi am ales o temă pentru această scurtă intervenție live, pentru că în comunitatea noastră se întâmplă niște lucruri foarte, foarte faine și mai ales în următoarea perioadă, așa că de aceea am pregătit așa un pachet mare, mov, aici ca să îmi servească ca și suport, dar și să împărtășesc câteva lucruri despre el. Înainte de toate vreau să te salut, mă bucur foarte mult să te întâlnesc aici pe profilul meu. Dacă ești pentru prima dată, dă-mi voie să-ți spun despre mine că sunt Romina, că sunt o persoană la fel ca și tine, o persoană care foarte mult a urmărit partea aceasta de social media, a consumat înainte să se gândească că o poate folosi pentru a ajunge la cât mai mulți oameni. Să spun așa, am făcut parte din business-ul cuiva cu sau fără știrea mea, însă în urmă cu 7 ani de zile am decis ca partea aceasta să fie mult mai intenționată și tocmai să îmi servească în direcția în care îmi doresc, pentru că nu știu câți dintre voi v-ați gândit la ce înseamnă valoarea timpului nostru. Eu am înțeles partea aceasta în momentul în care am devenit părinte. A devenit atât de neprețuit împreună cu familia mea, încât mi-am dorit foarte, foarte mult să găsesc modalitatea prin care aș putea câștiga partea aceasta de timp. Varianta de job pe care o aveam înainte nu m-a ajutat deloc în această direcție, pentru că, da, trebuie să menționez, de meserie sunt inginer chimist, iar în partea aceasta de concediu de creștere copil, așa cum spuneam, am realizat ce valoare are timpul petrecut lângă familia mea, mai exact alături de copilul meu. Și în acel moment m-am decis ca, deși meseria pe care mi-am ales-o a avut așa cumva la bază și partea de a-mi ascunde partea de timiditate și de a sta cât mai departe de tot ce înseamnă interacțiunea cu oamenii. Credeam despre mine că sunt extrem, extrem de timidă și foarte introvertită. Nu este pentru mine în niciun caz să stau în fața oamenilor, ci mai degrabă undeva într-un laborator, departe de ochii lumii, tot ce înseamnă partea asta de a ține în control lucrurile prin intermediul reacțiilor chimice, mi se părea că vine mănușă. A funcționat cumva și pe plan personal partea aceasta până în momentul în care am devenit părinte și atunci am văzut cum lucrurile acelea pe care le luasem de drept rețetă, așa este bine, da, au mers mult mai bine în momentul în care am avut curajul să le personalizez. Așa că decizia și pe partea profesională a venit oarecum în acord cu ceea ce am descoperit pe partea personală, moment care mi-a adus această oportunitate în viața mea, în atenția mea și mai ales cu o grămadă de lucruri pe care aveam să le învăț, pentru că nu am avut niciun fel de abilități, niciun fel de date care să mă ajute să reușesc mai repede sau mai accelerat, nu, ci pas cu pas am fost dispusă să fac partea aceasta de muncă. Dar atât despre mine, chiar aș vrea să te cunosc și lasă-mi un comentariu dacă ești pentru prima dată aici pe profilul meu. Chiar vreau să te salut, să te cunosc mai bine, să-ți cunosc gândurile, mai ales despre tine, în primul rând. Iar cu cei cu care mă văd, poate pentru a doua, a treia, a 10-a oară, te salut și îți mulțumesc că ești aici. Asta înseamnă că este ceva pe care l-ai găsit în zona aceasta și mă bucură foarte, foarte mult să revii în ceea ce înseamnă intervențiile mele live. Dar așa cum spuneam, astăzi nu este despre mine și despre partea aceasta de afacere, ce am vrut mai mult să împărtășesc, pentru că suntem așa
cumva trecerea între sezon de frig și cel de cald. Am rămas în urmă cu tot ce înseamnă primăvara, sincer, mai ales aici au fost zile în care seara extrem de temperaturile destul de scăzute, iar peste zi se făcea cald și mi se părea așa unde este primăvara noastră. Noroc cu narcisele și cu lalelele, că sunt cele care pentru mine înseamnă primăvară, acum cu liliacul, așa am știut că suntem și în luna mai. Altfel, mi se pare că am trecut așa de la începutul anului lunile fără să le mai numărăm. Și de fiecare dată în perioada aceasta, eu personal repet un astfel de program de 9 zile, un program pe care în postări poate mai văzut vorbind despre el, chiar și în multe din intervențiile mele live, alături de colegele mele, am împărtășit multe testimoniale, dar poate nu am venit suficient cu motivul pentru care am ales, practic, să iau decizia aceasta de a face un astfel de detox, pentru că, îți spuneam, am cunoscut aceste produse în urmă cu 10 ani de zile, da, sunt 10 ani de zile, atunci le-am folosit pentru o problemă de piele, mă arsesem cu benzină pe un picior și atunci când te ustură ceva foarte tare și te doare și te arde, eu nu am făcut nimic altceva decât am fugit cu piciorul respectiv sub apă rece, am stat așa, cred că o după-amiază întreagă, am avut norocul ca cineva apropiat să îmi ofere un spray Aloe First și o cremă Aloe Vera Jelly care să mă ajute în momentul respectiv. Chiar dacă aplicasem și recomandările pe care le-am primit de la dispensar când am fugit cu arsura respectivă, însă nu a trecut durerea și nu este una ușor de suportat. Așa că atunci au intrat în viața mea, nu am făcut imediat partea de business pentru că nici măcar nu am știut că este posibilitate să faci așa ceva. Oricum mi se părea departe de mine ideea și gândul. Trebuia să cunosc oamenii potriviți, sunt convinsă de lucrul acesta, ca să îmi fie ideea mult mai în spațiu și mai apropiată de tot ce însemna personalitatea mea. Și așa rând pe rând am intrat în contact cu partea de produse, dar am fost foarte sceptică în ceea ce ținea de partea de detoxifiere. De ce? Pentru că nu am mai ținut niciodată, pentru că mi se părea că am arteriile bune și nu am așa probleme cu greutatea care să necesite partea asta. Asociam foarte mult detoxifierea cu partea de slăbire, ceea ce nu neapărat este un lucru bun. Da, vine cu niște beneficii la pachet, însă nu ăsta este scopul în sine. Scopul în sine este partea de curățenie în profunzime, partea de a reorganiza tot ce se întâmplă așa în corpul nostru, pot să spun, pentru că simți o stare de foarte, foarte multă energie, te bucuri de tot ce înseamnă a face față task-urilor de zi cu zi fără epuizare, încrâncenare, greutate la maxim, dar fără stările astea. Se poate și altfel. Eu asta am înțeles după ce am ținut prima tură de detox și în momentul în care am decis că voi face asta, m-am informat puțin, am ascultat ceea ce ne spunea și medicul companiei, pentru că, da, suntem susținuți în toată această activitate de medici, oameni care sunt acolo să ne explice cum funcționează lucrurile, ce se întâmplă, de ce sunt așa de benefice, de ce vin cu atâtea beneficii. Iar pentru mine a fost o decizie pe care am luat-o în momentul în care am văzut câteva lucruri pe partea aceasta. În primul rând, mi s-a părut foarte interesantă ideea că luam în considerare până în momentul respectiv doar partea de greutate, așa cum spuneam, doar ok, încerc să mănânc cât de cât sănătos, eram după mai bine de un an și jumătate de partea asta de alăptat, cumva în timpul respectiv mi-am deprins tot ce însemnau obiceiuri mai sănătoase decât înainte, încercam foarte mult să țin în control partea de mod în care mâncam, deși locuiesc la 25 de kilometri de Timișoara și dintotdeauna am fost obișnuită să consum alimente din grădină.
Cel puțin în ultimii ani, da, în momentul în care nu am putut să mai îngrijim, să mai stropim, da, să ajutăm plantele din exterior, în acel moment nu au mai fost atât de roditoare culturile. Și este un lucru care la nivel mondial practic se întâmplă, da? Culturile sunt ajutate din exterior, sunt protejate de dăunători prin diverse substanțe, soluții, prin tot felul de îngrășăminte pentru a fi cât mai atractive pentru noi în momentul în care ajung pe rafturile supermarketurilor și cred eu foarte mulți dintre noi, cel puțin iarna, le consumăm de acolo pentru că nu avem de unde altundeva. Da, chiar dacă alegem și varianta lor poate conservată într-un fel sau altul, nu putem să facem totul conservat. Așa că oricât de mult ne-am strădui, este un aspect la care cred eu este bine să ne uităm. De asemenea, punem pe piele zi de zi diverse produse cosmetice, diverse produse care sunt destinate îngrijirii personale, diverse produse care vin în spațiul nostru, da, din mediul înconjurător, pe care, la fel, cam greu de controlat, mai ales la partea aceasta că nu umblăm niciunul dintre noi sub un glob de cristal, așa că vrând nevrând pe părul nostru se pune praf, pe fața noastră vin acele microparticule, mai mult decât asta, gazele de eșapament își fac și ele treaba, tot ce se stropește în natură, vaporii respectiv își fac și ei partea. Un lucru care iarăși a contribuit în a mă uita, ok, nici asta nu stă în controlul meu. Apa pe care o consum, cel puțin eu în acest moment, este îmbuteliată într-o sticlă de plastic, ceea ce știm că dacă păstrezi o apă îmbuteliată la soare sau în condiții în care nu sunt tocmai potrivite, ceea ce cred că am mai văzut unii sau alții în momentul în care am trecut, mai ales pe lângă supermarketuri, că se mai întâmplă să mai vezi paleți pe afară, da, la fel și partea aceasta se modifică și sunt lucruri care nu stau neapărat în controlul nostru. Așa că am decis să văd, ok, super, dar cum contribuie toate lucrurile acestea în ceea ce se întâmplă în organismul meu? E bine, mi-a plăcut foarte mult partea asta și am zis că e de impact să o vedem așa, de asta am pus cutia asta mare aici, dar sper eu să mă și ajute, dacă nu am să le ridic mai sus, nu e nicio problemă. Am luat apă pe care o consumăm, da, potabilă și practic în momentul în care venim fiecare pe lună, suntem mulți pe lună, eu de multe ori cel puțin. Când venim pe lume, cred că ceea ce primim este așa un organism curat, un organism care practic să ne ajute în tot ceea ce ne dorim și primim acea viață în noi. Da, dar în momentul în care toate aceste lucruri ne influențează, pentru că vă spuneam că este una dintre pasiunile mele, partea aceasta de a experimenta lucruri, da? Dacă tot să o luăm ca și pe un defect profesional, am folosit partea asta de betadină ca și o soluție colorantă. Știm că ea se folosește, este destinată uzului extern, dar ajută foarte mult în momentul în care vrem să vedem niște diferențe. Atunci când aducem prin factorii de mediu pe care nu-i putem controla în organismul nostru diverse chestii, când facem excese alimentare, când stresul contribuie, da, asupra organismului nostru, atunci când sunt o grămadă de etape în care poate ne expunem la soare, îmi căutam lingurița, da, ne expunem la soare, la fel, vine în spațiul nostru și nu prea ne curăță organismul, ci mai mult îi face rău. Și toate lucrurile astea așa se strâng rând pe rând în tot ce înseamnă organismul nostru, care nu mai este așa de curat, la fel ca paharul meu de apă. Așa era la început, credeți-mi, pe cuvânt, dacă ați venit la momentul 14, minutul 14 și 12 secunde, da, poți să dai un pic înainte și o să vezi că a fost foarte, foarte albă apa mea, dar ce se întâmplă este că nu vom mai fi la fel ca înainte. Încercăm poate diverse lucruri să le facem, am mai folosit poate sucuri, da, din astea, apă cu lămâie și tot felul de combinații.
doar că diferențele nu sunt foarte, foarte mari, da? Asta se poate vedea și pentru intestinele noastre, cam cum aduc și cum duc, de fapt, lucrurile astea. Da, de ce simțim poate că suntem mult mai obosiți, de ce cu trecerea timpului poate tenul nostru devine mult mai încărcat, de ce poate în momentul în care ne stresăm mai mult, sunt mult mai pronunțate toate aceste lucruri, balonările, da? Toate se strâng acolo și ne punem întrebarea, ok, oare este momentul pentru un detox, dar cum funcționează el pe interior? Și m-am bucurat foarte mult să văd că se pot face lucruri și se pot face în aceste 9 zile. De ce? Pentru că atât ține și partea aceasta de program datorită gelului de aloe vera și complexului în sine, pentru că este un program pe zile, un program care vine la pachet cu tot ce înseamnă partea de nutriție, cu tot ce înseamnă suplimentele alimentare care sunt formate din extracte naturale de plante, da? Totul este combinat în așa fel încât noi să ne bucurăm de ceea ce putem face pentru organismul nostru și să nu fie cazul să avem mai mult decât niște... și s-a dus. Sunt foarte îndemânatică la partea asta, da? Și să nu avem afecțiuni pe mai departe, ci să putem să facem lucrurile din timp. Pentru că practic asta înseamnă partea de detoxifiere, să readuci așa cum era organismul tău la început. Și îl vedeți așa mai tulbure pentru că gelul prin partea aceasta de extragere aseptică lasă pulpa, o mărunțește foarte, foarte mult, așa că în varianta de gel este pulpă și atunci normal pulpa plantei de aloe vera și este normal să aibă da, să aibă o altă densitate, să nu fie de varianta aceasta. Însă, de final, cam asta obținem, da? Dacă în momentul în care am pus acești tăiței de orez în mediul acela colorat, puternic colorat, da? Lucrurile s-au întâmplat în a se colora și ei, da? Atunci când facem ordine în organism. Cam asta este puterea detoxifierii. Da? Asta elimină în profunzime partea de toxine prin toate procesele pe care le face, prin mărirea diurezei la nivelul corpului, prin tot ce înseamnă bogăția de nutrienți adusă în organismul nostru atunci când gelul de aloe vera îl consumăm, ceea ce poate cu sucuri, apă de lămâie, chestii de genul ăsta nu putem să facem. De ce? Pentru că tare multe întrebări am despre proveniența lămâiei ăsteia din Turcia, care, apropo, am aflat în această dimineață, chiar dintr-o sursă sigură, că este singura țară care încă stropește cu substanțe care în Europa au fost interzise. Nu degeaba, nu? Dar lucrurile sunt frumoase, sunt mari, sunt atractive pentru ochii noștri și cu siguranță și decizia de cumpărare este influențată. Dacă îți pui întrebări, dacă ai nevoie de partea aceasta de detoxifiere, poți să te îndrum și mai ales să te invit, pentru că în această seară, în comunitatea noastră, comunitatea persoanelor, atât cei care consumă produsele pe bază de aloe vera, cât și cei care sunt deschiși la partea aceasta și vor să afle mai multe informații, de la 19:30 chiar lansăm toată această mișcare în ceea ce înseamnă detoxifiere, pentru că un grup de persoane care anul trecut am fost peste 500 de oameni și am făcut partea aceasta de detox împreună, să ne susținem, să avem parte de sport împreună, să avem parte de lucruri care să rețete, variante de cum poți să combini alimentele, suportul nutriționiștilor, foarte, foarte mult contează lucrul acesta și să faci lucrurile așa în energia în care o fac și cei care sunt alături de tine în grupul respectiv. Așa că avem partea aceasta de lansare, pentru că în 16 mai vom lansa și, așa cum spuneam, partea aceasta de a face cele 9 zile de detoxifiere împreună. Și dacă anul trecut am fost în jur de 500 și ceva, ei bine, anul ăsta cred că dublăm tot ce înseamnă partea aceasta.
au rămas, am vrut să vă arăt că au rămas la fel de curați, da? Și apa la fel nu s-a colorat înapoi. Dar asta îmi doream foarte mult să transmit. Dacă ești una dintre acele persoane care nu este încă foarte convinsă de cum se desfășoară programul, ce se întâmplă în el zi de zi, lasă-mi un mesaj aici pe timeline sau scrie-mi un mesaj în privat și cu siguranță îți ofer o invitație în grupul nostru să vezi toate informațiile, să te informezi, să iei și tu în calcul lucrurile și aspectele care pentru tine sunt importante, pentru că cred că acolo este decizia în momentul în care îți bifiază toate acele aspecte care sunt importante. Vreau să subliniez asta, da, vine la pachet cu niște kilograme în minus, însă scopul lui în sine este sănătatea. Da? Și atunci când este vorba de sănătate, sunt convinsă că trebuie să fim acolo și să fim foarte, foarte atenți. Eu vreau să vă îmbrățișez cu drag, să ne vedem cu bine și să ne reauzim cu bine. Abia aștept să revin zilele următoare și cu persoane care au trecut prin acest proces de 9 zile, să vină cu testimonialele lor, să vedem pe fiecare în parte cum i-a ajutat, ce s-a întâmplat în aceste 9 zile pentru ele. Eu repet acest program pentru a 13-a oară, îl repet de 2 ori pe an, în fiecare an mă țin de treaba asta, sunt perseverentă în zona asta, îl consum pentru că le ador și pentru că starea aceea de bine este incomparabilă și nu cred că există moment mai fain decât ziua numărul 3 când te trezești fără niciun fel de ceas. Nu trebuie să sune 3 alarme, să le amâni 10 alarme, ci te trezești fără ceas, dar cu multă energie. Așa că abia aștept să ne revedem și zilele următoare, să cunoașteți persoane care au trecut prin acest proces și, așa cum spuneam, lasă-mi mesaj sau lasă-mi comentariu la acest video dacă îți dorești să vezi și tu informațiile ca să poți să iei o decizie dacă pentru tine este un detox și de ce le-ai alege. Vă îmbrățișez cu drag, o după amiază minunată și abia aștept să ne revedem cu bine!